humor. Bună ziua, dragi credincioși, de pe toată suprafața României care astăzi, în sfânta zi de azi, vă uitați la această emisiune produsă special pentru dumneavoastră. Într-o casă mare nu sunt numai vase de aur și din argint, ci și de lemn și de pământ. Unele sunt pentru întrebuințarea de cinste, iar altele pentru întrebuințarea de ocara. Deci așa vorbește Domnul către casa lui Israel. Căutați-mă și veți trăi, căutați-l pe Domnul și veți trăi. Așa spun și eu, așa vă spun că astăzi, în Sfânta zi, ca în fiecare minută a vieții voastre, trebuie să-i mulțumim lui Hristos. În fiecare zi trebuie să aduce mulțumire, pentru că ne-a făcut și pentru că ne binecuvântează. Așa cum numai Dumnezeu știe. Și să-i spunem, îți mulțumesc, Doamne, pentru tot ce mi-ai dat până acum. Și să nu-i cerem niciodată nimica. Și acum, împreună cu familiile voastre, luați de mână fratele, surora, mama, soacra care e în casă, să lase găteala și să nu-și mai pună pernele sub braț, la subsoare, cum fac femeile care vor să fie plăcute de bărbat. Căci păcatul e pretutindeni. Există acum rețelele de socializare, aceste virmuști ale societății contemporane. Urâți-le, uiduiți-le, nu le accesați, nu lăsați copiii la televizor să observe programe indecent. Nu e bun, nu e bun, nu e bun! Căci jignește la Hristos și la Sfânta Carte care a spus, căutați-mă și veți trăi, căutați-l pe Domnul și veți trăi. Isaia 19:13 din Timotei. Veniți la Biserica Domnului în fiecare sâmbătă, suntem aici pe șoseaua Pipera-Tunar la numărul 4. Și acum pune mâna alături de nevasta, de copilul, ia-o pe mama soacra de mână și pe copil și pe nevastă. Pune mâna pe el, pune mâna pe el, pune mâna pe el și ajută-l, ajută-l, ajută-l. Ia-l pe bolnav, ia-l pe cel în suferință, pune mâna pe el, pune mâna pe el, să simtă binecuvântarea și căldura lui Dumnezeu Iisus Hristos că trece prin vinele Lui. Și în ziua de pe ce urmă, cum a spus Isaia, pe muntele Sinai, și Domnul nostru Iisus Hristos a spus în repetate rânduri, pune mâna pe el și adună-l alături de familia ta, pune mâna pe monitorul televizorului, pune mâna pe ecranul televizorului, pune mâna ta pe mâna mea, într-o comuniune, într-o Hristos, și haide să te lași binecuvântat, să simți căldura lui Dumnezeu, cum trece prin tine. Haide, pune mâna aici să ne rugăm să spunem, Doamne Dumnezeule, care ești Tu cel mai puternic, intră în casele noastre și ajută pe un bolnav, pe văduvă, șterge lacrimile de la ochi, pe cel bolnav de cancer, de boala SIDA, de orice boală, HIV, care este necurată și asta, vină într-o casa lui și vină într-o casa lui și vindecă-l. Căci avem aici o găletușă cu apă, o găletușă cu apă, în care acum prin această rugăciune am sfințit această apă. Ea conține Duhul Sfânt pentru butelcuțe de 25 de mililitri. La numai 13 euro trimiteți-o prin mandat poștal aici pe șoseaua Pipera-Tunar, la biserica de ziua a 7-a Pentecostale Adventiști, sala Regatului Martorilor Jehova. Sunt convins că și tu ai luat acasă un pahar cu ape și ai pus mâna pe el și ai făcut aceeași rugăciune pe care am făcut-o împreună astăzi. Căci dacă nu sunt eu, atunci cine? Căci dacă nu sunt eu, atunci cine te va scoate pe tine din păcat? Cine va smulge satana din tine care sălășluiește? Te aștept să vii aici împreună cu familia ta. Să ne rugăm să-L cinstim pe Domnul, că El este în toate și în toate este. Că dacă nu sunt eu,
pastorul Timotei Pocă, Hontas, care te așteaptă aici sâmbătă de sâmbătă dimineața, de la 9 dimineața, căci creștinul întotdeauna se va trezi de vreme dimineața și va apuca pe cele trăbăluiești, lumești, să facă treabă, să muncească pentru familia lui, să se întrețină, să muncească cinstit, să câștige un ban ca să procure hrană familie, să crește copiii într-un spirit creștin, cu educație aleasă. Îți mulțumesc! Vă aștept și Dumnezeu să vă binecuvânteze! Da, Iisus să se pogoare peste casa ta și peste tot ce faci, să te ajute la munca ta, la treburile tale și în totul să meargă bine, să se vindece bolnavul, paralizatul s-a ridicat după scaun! Paralizatul s-a ridicat după scaun! Căci a crezut! Că nu mai crezând! El se poate ridica de la pământ cum a vindecat pe Lazar! Ia patul tău și du-te! Vino în casa Domnului să-L laudăm! Vino în casa Domnului să-L laudăm! Să-L cântăm, să ne bucurăm, să fim aici toți frați! Ta-ta-ta-na, ta-ta-na, ta-na, ta-ta-ta-na.